Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Lego Super Mario cu un unboxing la King Boo și curtea bântuită. Cum vedeți, am telefonul la încărcat, dar revin. Uitați, dăm aici. Îl facem pe King Boo mai întâi. Revin când o să fac partea întâi. Uitați partea întâi cu King Boo. Cât de șmecher arată. Lego Mario Time! Așa fac fantomele din Lego Super Mario. Chiar și din Super Mario fac așa. Dar revin cu partea a doua. Uitați, toată partea a doua. Revin cu partea a treia. Sau ne tot. Să văd acum. O să văd acum. Cred că... Da, e toată partea a doua. Dar revin cu partea a treia. Așa arată toată partea a treia. Revin cu partea a patra, care o să fie scurtă. Uitați partea a patra. Revin imediat cu partea a cincea. Uitați, toată partea a cincea. Revin când o să montez tot setul. Acesta a fost setul King Boo și curtea bântuită. Am pus și startul aici. Dar ne vedem data viitoare. Pa, pa!